Iau acum copii sunt în război deschis cu Metrorex. De la taguri la wild styles la un 3 de pis mult mai complex. Le folosesc din context. Nimeni nu mă ascultă dacă vorbesc, deci ca protest îmi scriu numele în văzul tuturor. Am Crombrio Lux plus negru mat duplicolor și marker permanent pe bază de alcool. Sunt la alcool să umplu alcool. Am societatea împotrivă și încă rezist. Sunt vandal sau artist, intru-n scandal sau asist. Văd lumea altfel, sunt un pericol doar că exist. Obișnuiți cu tonuri de gri, se tem de culori. E ca și cum te-ai teme de flori, că te-ai obișnuit cu un teren arid. Vapori de aerosole liberați din vid, devin din lichid solid. Apoi ajung să prindă viață pe pereți. Iar voi le urmați doar pentru că nu înțelegeți. Dau cu pace scriitorilor care o întind dacă apare garda. Căci e război, bombardează strada. Vor să uite de câți și cine suntem. De-aia zidurile sgoale trebuie să le umplem. Scoatem mijloacele de transport din comun. Un pont bun, orele târzii, moment oportun pentru asalt. Își propun să ne oprească, numai că pierd din start. Oamenii de jos duc carta la un nivel înalt. Dar în alta societate trăiește în altă societate care nu poate să înțeleagă cum gândești un frate. Așa că deocamdată e cazul să continuăm fie ce-o fi. Scrieți pe pereți, eu să explic pe melodii că sistemul ar trebui să ne servească, dar ne înșală. Deci dându-ne taguri pe clădire guvernamentală, îți valorifici și puterea mentală atunci când lupți. Și dacă ești întrebat cine a tagat, poate că nu știi.